ziua tuturor! Astăzi îți pregătesc o limonadă cu lavandă. Va fi foarte delicioasă. Pentru această rețetă avem nevoie de o ringură de lavandă. Fierbem 250 ml de apă pentru infuzie, în care vom adăuga lavanda. Oprim plita și adăugăm lavanda. O lăsăm 10 minute. Producem 150 de mililitri de suc de lămâie într-o oală în care avem jumătate de litru de apă. Străcurăm infuzia. Adăugăm 100 de grame de zahăr. Adăugăm și geama de lămâie. Amestecăm bine până se topește zahărul. Asta e limonada mea de lavandă. Sper că îți vă placă rețeta. Acum să o chem pe ea de să guste limonada. E foarte delicios, Alex. Bravo! Mulțumesc! It's a bitter pill, but the sweetest taste. Just turn your tears into lemonade.